Bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi am pregătit pentru voi un clip cu preferatele mele în sezonul rece, mai exact în anotimpul toamna și bineînțeles acum în anotimpul iarna, ținând cont că am intrat deja în luna decembrie și chiar nu vine să cred cât de repede a trecut anul acesta. Și pentru că nu vreau să vă arăt doar produse de make-up și produse de îngrijire, am spus că ar fi cel mai bine să pot să cumulez absolut toate preferatele mele în acest clip și să nu mai fac două clipuri separate, mai exact cu produse de make-up și de îngrijire și bineînțeles cu îmbrăcăminte și accesorii. Așadar, am pregătit pentru voi un clip complet, ca să zic așa, și pentru că nu vreau să vă fac să așteptați, haideți să începem. O să încep prin a vă arăta produsele mele preferate de make-up și cred că o să vă trânim aici până când o să vi le arăt pe toate, dar n-am ce să fac, vreau să vi le arăt ca să știți și voi care sunt produsele mele preferate, bineînțeles. Și o să încep cu fondul meu de ten preferat. Nu știu dacă v-am mai vorbit eu de el până acum, Giordani Gold, Liquid Silk se numește, foundation, are SPF 12. Aș spune eu că este un fond de ten potrivit pentru toate sezoanele, în special dacă aveți tenul gras, eu vă recomand acest produs. După cum se vede, este într-o sticluță, mecanismul este unul destul de simplu, cu bombiță, puteți picura pe mână, după care cu o pensulă să-l aplicați pe față sau puteți să folosiți un burețel, un beauty blender sau cu degetul cum îl aplic eu. În trecut foloseam și un burețel pentru aplicarea make-up-ului. De pensulă m-am lăsat deja de multă vreme pentru că nu, chiar nu-mi place finish-ul unei pensule. Așadar, eu aplic cu degetul pentru că mie mi se pare mult mai ușor de întins și mi se pare și că finish-ul este unul mult mai natural și exact cel pe care mi-l doresc eu. Fondul de ten are o acoperire medie spre mare, se usucă pudrat, cred că am menționat-o deja că este mat, dacă nu mai menționez o dată. Este foarte fin, foarte catifelat, deși numele lui ne spune că are o textură de mătase, eu chiar vă recomand să folosiți o cremă hidratantă înainte, cel puțin în cazul meu este absolut necesar să folosesc o astfel de cremă, pentru că tinde să nu usuce tenul. Finish-ul, într-adevăr, este unul care personal mă încântă, deci chiar mă încântă și este chiar fondul meu de ten preferat, însă, da, cel puțin acum în sezonul rece este absolut necesar să folosesc o cremă hidratantă înainte. Altfel, este un fond de ten foarte bun, eu v-am spus, exact așa cum am menționat și mai devreme, este potrivit pentru absolut toate sezoanele. Oriflame, bravo! Însă mi-ar fi plăcut să-l fi lansat ceva mai devreme în cataloge. Dar mă bucur că a apărut și la noi. Într-adevăr, fondul de ten este de la Giordani Gold, de la Oriflame. Nu are absolut niciun fel de legătură cu faptul că sunt consultat, pur și simplu mi l-am comandat de îndată ce a apărut în catalog. Știam deja de lansarea lui, pentru că știți cu toții că produsele noi apar întâi în afară și apoi apar și la noi. M-am bucurat destul de tare, am fost un pic sceptică pentru că cel pe care l-am avut înainte de la ei, de la Giordani Gold, acela cu minerale, nu mi s-a potrivit. Chiar tenul meu lucea destul de tare după, cred că la o oră după aplicare și m-am temut oarecum când mi l-am comandat că aș putea întâmpina aceeași problemă, deși citisem câteva review-uri, dar cum cu toții avem un ten diferit, nu se aseamănă, m-am gândit că poate s-ar putea să mă dezamăgească, însă nu. Vă spun sincer cu mâna pe inimă că este cel mai bun fond de ten pe care Oriflame îl are în acest moment, așa că bravo Oriflame, eu sunt foarte încântată, bravo, aveți un dat de la mine, chiar este fondul meu de ten preferat. Și pentru că tot am început cu produsele de la Oriflame, de la Giordani Gold mai exact, o să... Nu, haideți mai bine să continui cu produsele de make-up pentru ten și să vă prezint acest kit de contur de la Oriflame The One. Îmi place foarte tare și după cum se vede, iluminatorul acesta este deja pe ducă, pentru că l-am folosit în exces. Da. De curând, Oriflame a lansat și niște pensule noi. Perii sunt ceva mult mai fini în comparație cu cei de altă dată antici și de demult.
Chiar mă bucur foarte tare că s-au hotărât să investească în calitatea pensulelor de machiaj, pentru că chiar îmi doream ca să se poată, cum să zic, actualiza și ei pe partea aceasta, se poată moderniza puțin, pentru că erau niște pensule de o calitate mai proastă. Da, chiar vreau să fiu sinceră în acest sens și nu are, am spus, niciun fel de legătură cu faptul că sunt consultant și că îmi comand produse de la ei. Motivul pentru care sunt consultant la Oriflame, am spus-o pentru că efectiv aveam comenzi în fiecare lună și aveam persoane la care comandam și atunci m-am hotărât că cel mai bine este să mă fac eu consultant, să-mi comand eu produsele, să vină când îmi doresc eu. De ce nu? Bun, să revenim la conturul acesta pentru față. După cum se vede, are un bronzer care este foarte frumos și foarte pigmentat și îmi place foarte mult. Un blush, un roz delicat, un roz destul de natural. Pentru a, cum să spun, îmbujora puțin pomeții și pentru a, cum să zic, înfrumuseța puțin machiajul. Și, evident, iluminatorul, care este superb, deci îmi place foarte mult și chiar am folosit conturul acesta pentru machiajul de astăzi, pentru că chiar am vrut să vedeți chiar voi cât de frumos se vede pe ten. Am folosit și pensula aceasta și îmi place destul de mult. Mă iertați că este cam murdară. Tocmai ce am folosit-o ca să-mi fac machiajul pentru a apărea astăzi în fața voastră. Da. Pe total este un produs destul de bun. Să știți că este rezistent. Cel puțin eu n-am avut probleme cu el și au fost momente când, evident, m-am machiat destul de dimineață și am ajuns foarte târziu seara și încă aveam. Cel puțin iluminatorul acesta este wow! Deci, de câte ori am ocazia să menționez asta, fiți și sigur că am să menționez. Ambalajul este unul destul de frumos și elegant. Eu vă recomand să-l comandați. Nu este un produs scump, în condițiile în care conține și bronzer, și blush, și iluminator. Deci, face toți banii. Cred că costă în jur de 35 de lei. Eu l-am pus la ofertă la 30 de lei. Deci nu mi se pare o sumă exorbitantă și chiar vi-l recomand. Și acum, da, să încep cu produsele pentru ochi, mai exact farduri de ploape. Și să încep cu paleta aceasta pe care o am de la verișoara mea, de la MUA. Este o paletă foarte frumoasă, în nuanțe naturale. Prima nuanță este una mai cremoasă, aduce mai mult cu o bază de machiaj pentru ochi, cremoasă. Deși la început este cremoasă, ea se usucă și conferă ploape o nuanță de alb, pentru ca următoarele nuanțe, evident, să fie mult mai pigmentate și să iasă mult mai mult în evidență în momentul în care încep machiajul. Am o nuanță de maro, arămiu mi se pare mie, un maro mai pământiu și un, a spune eu că acesta este un alb spre bej, așa mi se pare mie. Am folosit-o, mi-a plăcut foarte mult, îi mulțumesc foarte tare. De fapt, știe că am o pasiune pentru tot ce ține de machiaj. Ea știe foarte bine asta. Avea și o pensulă cu burețel, dacă nu mă înșel, nu mai știu ce s-a întâmplat cu ea. Cred că am pierdut-o pe undeva prin geanta de cosmetice. Următoarele farduri de ploape pe care eu vreau să vi le arăt sunt de la Giordani Gold. Sunt într-o singură nuanță. Ambalajul este minunat, așa cum ne-au obișnuit, bineînțeles, Oriflame în această colecție. Mă rog, Giordani Gold. Am unul din ele, cred că vi l-am mai arătat eu în trecut, la un moment dat, într-un unboxing. Sau, nu știu dacă un favorit sau... Nu mai știu. Nu mai sunt sigură. Da. Unul singur din ele, deși are aproximativ, de fapt, același ambalaj, este pur și simplu un fard de ploape sub formă de perle. Da, și o să încep cu acesta să vi-l arăt, pentru că l-am folosit în ultima perioadă și este într-o nuanță de un maro rozaliu, așa, sau cel puțin așa-l văd eu acum. Deși, țin eu minte, parcă la un moment dat era warm
Cașmir se numește. Nu am mai văzut acest fard în catalog, din păcate. Știu că mai era într-o nuanță de turcoaz, dacă mi-amintesc eu bine, și albastru, da, un albastru marin, așa, frumos. Este foarte, foarte drăguț și foarte pigmentat. Am crezut că o să mă incomodeze puțin perluțele acestea la aplicare, însă nu, chiar se aplică destul de bine și de frumos, iar celelalte sunt farduri de ploape cremoase. Am făcut eu și o poză pe care o să o inserez aici. Acesta este un alb, este foarte potrivit de folosit în colțurile ploapelor pentru a ilumina machiajul, cât și pe arcadă, arcada strâncenelor. Frosted White, da, se numește. Acesta este un arămiu, Bronzed Burgundy se numește. Un maro absolut superb. Se aplică, să știți, foarte frumos și sunt foarte rezistente și foarte strălucitoare și foarte metalizate. Deci, chiar m-au surprins într-un mod plăcut. Și pe acesta, l-am folosit în ultima vreme, este un auriu, Gold Sparkle. Da. Sunt produse pe care le-am avut, însă nu le-am folosit pe toată perioada verii și am început să le folosesc acum în sezonul rece. Da. Cât despre rezistență, ce să vă spun, eu mă machiez dimineața și mă demachiez seara. Nu am întâmpinat o problemă până acum, m-am spus, nici cu fondul de ten, nici cu kitul de contur, nici cu aceste farduri. Așadar, pentru mine sunt minunate în acest sens, la capitolul rezistență, bineînțeles. Am să vă arăt acum un rimel. Am fost ceva sceptică atunci când l-am cumpărat, volumen tint de la Astor. Da. Lash Beautifier. Mascara Ultra Black, da. Aici cumva ne-au cam mințit. Nu mi se pare negrul acela intens, cum sunt eu obișnuită. Există o mascara de la Giordani Gold, nu mai îmi vine acum în minte cum se numește aceea, la fel conferă un negru din ăsta foarte intens genelor. Și mai este mascara Million, nu mai știu cum, Carbon Black de la L'Oréal Paris, mascara aceea foarte mare și cu pensulica aceea foarte groasă. Mie îmi plac foarte mult, adică mi-e place foarte mult ca pensula unui rimel să fie destul de groasă și aceasta chiar este o excepție. Am fost ceva sceptică când am cumpărat-o, chiar am avut, adică chiar am pus câteva întrebări domnișoarei de la standul respectiv de la Astor. Ea mi-a mai recomandat tot de la Astor și varianta curbată, dar nu am remarcat nimic deosebit în afara faptului că ambalajul era roz și periuța era ceva curbată, tot la fel de subțire. Motivul pentru care nu-mi place ca mascara să aibă periuța subțire este pentru că am tendința să mi-o bag în ochi, pe românește. Că asta este modalitatea cea mai bună de a explica de ce nu-mi place mie o periuță subțire. Plus că aceasta, culmea ironiei, este subțire și pe măsură ce se apropie de vârf, se subțiază și mai tare. Și am crezut că aș putea avea probleme. Însă nu. Să știți că mi-a plăcut destul de tare, separă genele, nu le încarcă, chiar dacă aplic în mai multe straturi, chiar acum am folosit această mascara. Însă, într-adevăr, nu este negrul acela pe care mi-l doresc eu. Ăsta este și motivul pentru care aplic în mai multe straturi, în speranța că va deveni cu fiecare aplicare ceva mai intens. Pe total este o mascara ok. Ok, n-aș vrea neapărat să spun că e un mare minus faptul că nu este negrul acela intens cum îmi place mie, pentru că i-aș face treaba destul de bine. Într-adevăr, chiar și domnișoara aceea mi-a recunoscut că, deși se schimbă pur și simplu ambalajul, eventual periuța, însă formula este aceeași. Ambalajul este unul destul de drăguț, un negru cu un roz gold, cum îmi place mie. Prețul este unul, să zicem, acceptabil, cred că am dat în jur de 35 de lei. Mie îmi plac rimelurile atât de la L'Oréal, cât și de la Maybelline.
și de la Astor, adică nu e prima dată când folosesc un rimel de la Astor, în niciun caz. Sunt la 4-a, 5-a încercare, dacă mi-amintesc eu bine. Mie îmi place, eu chiar vi-l recomand, este ok, dacă nu vă deranjează că trebuie să aplicați de mai multe ori ca să fie mai intens. Bun. Pentru conturarea sprâncenelor am mers tot pe un rimel. Am un rimel gel de la Rimmel London. Brow This Way. Așa, cu ulei de argan. Aplicare precisă. Gel fixant. Gel fixant sau fixator. Da, vă spun și manța 003 Dark Brown. Da? Așa se numește. În comparație cu cel de la Giordani Gold, acesta are periuța ceva mai micuță. Acela avea periuța ceva mai mare și dintr-o singură aplicare, efectiv, de la început până la sfârșit, cuprindea o sprânceană. Cu acesta trebuie să fiu un pic atent așa când finisez. Dar mie îmi place. La fel, în comparație cu celălalt, acela era mult mai cremos și se usca imediat. Acesta este un gel și trebuie să aștept vreo câteva secunde bune ca să se usuce, dar finish-ul este unul absolut impresionant, mult mai intens decât cel de la Giordani și mie îmi place foarte mult. Eu am mai spus-o și de câte ori am ocazia, mă rog, și am avut ocazia, am menționat faptul că mie produsele de la Rimmel London chiar îmi plac destul de mult. Și fondul acela de ten, Wake Up, acela chiar era unul dintre preferatele mele. Finish-ul acela natural, așa și strălucitor, cu particulele acelea strălucitoare. Mi-a plăcut foarte mult fondul acela de ten. Și rujurile de la ei îmi plac foarte mult. Chiar am un ruj să vi-l arăt, un ruj lichid care se usucă mat imediat. Mie, da, îmi plac foarte mult produsele de la Rimmel. Bravo, Rimmel! Rosul acesta nu m-a dezamăgit, îmi place chiar foarte mult. Și da, recunosc, chiar căutam o altă alternativă a unui gel de sprâncene decât aceea de la Giordani Gold și mă bucur că mi-a ieșit în calea acesta. Da. Cu ce să continui eu? Nu stau și mult pe aici să nu cumva să omit ceva și să nu vă arăt. Da, trecem la rujuri și luciuri. Da, și acum o să încep cu luciul pe care l-am acum pe buze. Este un luciu de buze care se usucă mat și este acesta de la Astor, pe care l-am cumpărat împreună cu primelul, pe care l-ați văzut mai devreme, Matte Style Lip Lacquer, se numește, în nuanța 230 Live Your Own Style. Exact așa fac. Este un movuliu, da? Un movuliu. Un funcția foarte intens așa spre mov. Mie îmi plac nuanțele astea foarte tare. Ambalajul, nu vă mai spun că este unul foarte elegant și foarte luxos așa. Mie îmi plac foarte mult rujurile care vin în acest ambalaj. Îmi încântă vederea. Pe total, ce să vă spun, este un luciu de buze, mă rog, un ruj lichid sau ce vrea el să fie, foarte intens, mat și foarte rezistent. Asta este ce vreau să vă spun, atâta tot că decât la aplicare îl simt lichid și îl simt cremos, pentru că în câteva secunde se usucă. Și are un singur minus, ăla că nu hidratează. Mi-ar fi plăcut dacă, imediat o să vedeți voi pe cel de la Rimmel London, are încă, cum să spun, încă un aplicator, încă o parte, care asigură și hidratarea buzelor după aplicarea rujului mat. Mi-ar fi plăcut dacă și acesta ar fi venit încorporat cu un mic balsam, măcar în capac ceva, un balsam să ne dăm și noi, că mi se usucă buzele. Dar este unul foarte bun. Eu îl folosesc după ce aplic un balsam de buze hidratant, da? Am vorbit cam mult, l-am lăudat cam mult. Am să trec acum la cel de la Rimmel London. Da? Acesta este un vișiniu. Vă spun Apocalips, Provocalips. Așa scrie pe el. Da? 550 Play with Fire. Da. Acesta, într-adevăr, este cremos și la aplicare.
După câteva secunde după ce îl aplic, se usucă, se usucă mat. Aplic balsamul acesta. Și după câteva secunde, nuanța se usucă, nuanța rujului se usucă mat și buzele sunt hidratate. Ceea ce mi se pare wow! V-am spus, mi-ar plăcut foarte tare ca și celelalte rujuri lichide să aibă această posibilitate. Despre ambalajul produselor de la Rimmel, nu mai trebuie să vă mai spun că îmi plac foarte mult. Îmi place destul de tare nuanța. Și da, în această perioadă, în sezonul rece mai bine zis, eu merg foarte mult pe nuanțele acestea de burgundii sau pe nuanțe de vișiniu. Exact pe această cromatică merg eu. Și vreau să continui cu un ruj lichid, Lip Sensation, de la The One, Whipped Cream, cred că se numește. V-am mai arătat eu un astfel de ruj în trecut, așa mai de mult. Acelea care aveau finish-ul mat, ei bine, Oriflame a lansat o nouă colecție, aceasta, are un finish cremos și pe ăsta neapărat trebuie să-l încerc pe mânuță și să vi-l arăt. Da, și este superb, foarte opac, foarte pigmentat, cremos, hidratant, asta îmi place foarte mult și în materie de rezistență, vreo 2-3 ore cam așa, deci nu este la fel de rezistent ca acesta de la Astor și ca acela de mai devreme de la Rimmel London, însă mie îmi place foarte mult și chiar dacă nuanța este, stați așa, raspberry, da, să știți că mie mi se pare că este un, adică este o zmeură ceva mai închisă un pic așa, nu neapărat rozul acesta care se presupune că ar vrea el să fie. Pe buzele mele, să știți, eu chiar l-am purtat zilele trecute și mie mi s-a părut că ar aduce un pic spre un roz mai închis, așa mai spre mov. Mie chiar mi-a plăcut destul de tare, cel puțin în cazul meu așa este. Exact așa cum am spus, în acest sezon, în sezonul rece, eu merg foarte mult pe nuanțele de mov, da, și de burgundii. Așadar, eu încerc să vă arăt acum cam nuanțele pe care eu le am. Și de la ce, ca să zic așa, firme eu am rujuri, astfel încât voi să puteți alege și să puteți vedea ce vi se potrivește mai bine. Astăzi folosesc unul, mâine folosesc altul, e adevărat că am și unele pe care le folosesc, să zicem, constant, însă eu chiar vreau să vi le arăt pe toate ca să puteți, nu știu, să vedeți și voi și să vă puteți decide dacă vi se potrivesc sau nu. Acesta este un luciu de buze, Power Shine Lip Gloss, tot de la The One, Oriflame, da. Acesta nu este deloc pigmentat, este un luciu de buze cu un finish strălucitor, cu sclipici, cum se zice. Este potrivit pentru un machiaj natural, de zi, sau în situația în care doriți să aplicați întâi un ruj și apoi să reveniți cu un luciu pentru mai mult impact, pentru strălucire. Dacă nu vreți neapărat să aibă un finish mat, puteți să-l folosiți. Nu este un luciu de buze la un preț destul de mare. Mie chiar îmi place, miroase foarte frumos. Într-adevăr, nu este rezistent. Dacă... Da, n-am menționat mai devreme dacă este rezistent. Nu este rezistent. Dar total mie îmi place. Este foarte drăguț. În situația în care chiar vreau să rămân mai naturală, să nu aplic prea mult machiaj, apelez la acesta. Sau dacă îmi încarc destul de tare ochii, îl aleg pe acesta. Un alt luciu de buze pe care eu l-am luat din întâmplare în momentul în care mă aflam la cumpărături pe eBay, da, în fața laptopului, am zis, haide să-l pun și pe ăsta în coș, să vedem cum este. Este o nuanță superbă, dar o nuanță pretențioasă. Un arămiu metalizat, care se usucă mat, și acesta întâmpină aceeași problemă, în ideea că trebuie buzele hidratate înainte, aplicat un balsam pentru hidratare, dacă nu sunteți niște prea fericite și prea norocoase să aveți, să zicem, buzele foarte hidratate, cum nu sunt eu, de exemplu, și atunci... Da, s-ar putea să aveți, să zicem, o mică mare nemulțumire,
Însă este o nuanță superbă, pe cât este de frumoasă și de pretențioasă la purtat, mă refer, pe atât este de greu de găsit și tocmai de asta eu mi-am comandat-o. A fost și la un preț destul de mic, cred că 2 dolari, nu știu dacă am dat mai mult de 2 dolari pe nuanța asta, focaliur, matte lips, nuanța 22 Mug Shot, dar are o denumire foarte ciudățică, deci cred că se vede cât de pigmentat este. Ar veni foarte bine, nu știu, cu un outfit negru și vă spun cum l-am purtat eu. Când eram îmbrăcată în negru sau, să spunem, în alb, nu v-aș recomanda să încercați un alt outfit pentru că s-ar putea să vadă ceva din altă parte, adică să nu fiți în aceeași zonă. Și atunci eu vă sfătuiesc dacă vreți să vi-l comandați și voi, oricum are o multitudine de nuanțe din care să vă puteți alege. Am optat eu pentru aceasta. Eu inițial am crezut că ar putea să fie ceva un roz gold, dar a venit nuanța aceasta într-un arămiu. Într-adevăr, nu pot să spun că este chiar, să spunem, nu știu ce nuanță ciudată și deloc purtabilă. Nu, decât că este ceva mai, o nuanță mai deosebită, nu prea foarte des întâlnită. Adică nu prea des întâlnită, ca să zic așa, și atunci trebuie să fiu destul de atentă. Altfel mie chiar îmi place. Așa. Prietenul meu, Avon, de la care n-am mai comandat deja de foarte multă vreme, și dacă mă vedeți că mă uit în partea stângă, e pentru că am camera conectată la laptop ca să mă pot vedea. Pentru că de multe ori filmam și nu focaliza și nu mă vedeam, sau nu filma, sau se oprea, sau se întâmpla ceva. Și atunci am decis că este mult mai bine să conectez și eu camera la laptop, așa cum face toată lumea, să nu mai fiu și eu ieșită din grafic și ca să-mi jurez munca, bineînțeles. Dacă mi-a plăcut ceva întotdeauna la jurile de la Avon, este faptul că, mă rog, sunt mai multe lucruri care îmi plac. Sunt cremoase, hidratante, se aplică foarte ușor. Rezistente nu pot să spun că sunt, pentru că posibil ca marea majoritate să nu fi fost gândite astfel încât să fie și rezistente, însă mie îmi place. Rujul acesta l-am primit tot de la verișoara mea. Este într-un mov ceva mai natural. Foarte plăcut, foarte frumos, foarte natural. Un alt, de fapt, stați să văd câte mai am. Mai am trei. Unul de la The One. Și este acesta. E posibil să vi-l mai fi arătat eu în alte clipuri. Da. Și este foarte drăguț. Mov superb. Un mov așa fucsia. Și pe acesta îl port. Și îmi place destul de mult. Este cremos. Se întinde ușor. Și este și foarte rezistent. Nuanța este vivid violet. Din categoria rujurilor de la Giordani Gold, am pe acesta, care este un mov, să zicem, mai pastelat, așa mai natural. Foarte, cum să spun, nu se observă foarte mult pe buze. Mai mult dacă îmi doresc un machiaj așa mai natural. În rest este foarte, foarte frumos. Mie chiar îmi place să-l port. Eu chiar sunt încântată de rujul acesta. Am mai avut eu unul roz și nu mi-a plăcut decât pe acesta l-am păstrat. Roz Blossom se numește. Da, deci este un amestec de roz cu, să zicem, lila. Și, într-adevăr, ambalajul este minunat. V-am spus, produsele de la Giordani au un ambalaj minunat. Și un alt mov, Muted Plum, este acesta care și acesta a fost purtat de către mine în această perioadă și îmi place destul de mult, da? O nuanță plum, mov, violet, care mie îmi place destul de tare. La fel, este cremos, este rezistent. Nu am ce să spun foarte mult despre produsele acestea de la Giordani, pentru că dacă nu mi-ar mai plăcea, nu aș mai comanda. Aș evita să mai comand produse Giordani sau produse de la Oriflame, dacă eu nu aș fi încântată de ele și nu mi-ar plăcea destul de tare. Drept dovadă că și fac unboxing-urile acelea, ca să împărtășesc, să vă arăt, să vedem. De asta fac și preferate, ca să vedeți de ce îmi place. Altfel, da, ați văzut, când este ceva de menționat, ceva care nu-mi place, eu am grijă să menționez. Îmi plac. Și îmi place foarte tare și am mai spus-o și am mai repetat-o de multe ori, că îmi place la Oriflame și la Giordani că au
foarte multe culori din care să puteți alege, adică nu găsiți doar o singură nuanță de mov, o singură nuanță de violet, o singură nuanță de roșu, o singură nuanță de nude, o singură nuanță, deci la un moment dat era un rând întreg, numai cu nude, nude roz, roz nude, pink nude, nude pink, deci erau o multitudine de nuanțe, cu toate că poate cromatic discutând nu diferă foarte mult, adică sunt derivate de la nude, vă dați seama, dar mie chiar îmi plac produsele lor și sunt foarte încântată. Să vedem dacă mai am să vă arăt ceva din categoria asta de produse de la make-up și nu, nu mai am să vă arăt. Parfumul meu preferat în acest sezon este Enigma și culmea ironiei știți care este? Că l-am primit cadou de la ei, deci nici măcar nu mi l-am comandat eu. Și spun că nici măcar nu mi l-am comandat eu în ideea că nu știu ce a fost în capul meu să nu mi-l comand până acum. Este absolut superb. Vă spun imediat și din ce notă este alcătuit, trandafir negru, regina nopții și din câte am înțeles eu, se îmbină cu notele calde de patchouli. Pentru un parfum misterios, atrăgător, care nu poate trece neobservat și care mie personal îmi place la nebunie. Cum l-am primit cadou? Pentru că am atins câțiva pași din, mă rog, un pas l-am atins din catalogul respectiv și spun câțiva pași pentru că un pas din fiecare campanie înseamnă câțiva pași. Da? Și l-am primit pe acesta cadou și am fost foarte încântată, pentru că știți că de multe ori se întâmplă să te lovești de un parfum, dar să nu știi care este acela. Și cred că m-am mai întâlnit eu așa de-a lungul timpului cu această aromă. Dar, după cum bine știți, de câte ori puneți o întrebare, cu ce parfum te-ai dat? Păi, să vezi, m-am dat cu de la... dar nu ți se spune exact și nu știu de ce este acest secret, acest mister în rândul femeilor. Și apropo de mister, chiar este un parfum misterios. Deci chiar nu o să știți cu ce anume să-l comparați. Într-adevăr, parfumul meu preferat din toate timpurile rămâne Giordani Gold Essence. S-a mai întâmplat uneori să mai întâlnesc cu un care să-mi placă, să-mi placă și să-l pun cam în aceeași lungime de undă cu Giordani Gold Essence, însă este iubirea vieții mele incomparabil. El și numai el, însă acesta chiar îmi place pentru sezonul rece. Deci eu vă recomand să vi-l comandați dacă aveți ocazia. Ce m-a surprins pe mine este că are denumirea de apă de toaletă. Cum să-i pui denumirea de apă de toaletă când este foarte persistent și când este atât de plăcut și atât de rafinat și atât de elegant și atât de deosebit și atât de special ca și miros? Nu, deci... apă de toaletă, zic ei, apă de parfum, vă spun eu și vă garantez eu că e chiar rezistent. Pentru îngrijirea tenului, eu vă recomand apa micelară de la Garnier. Este pentru prima dată când eu folosesc o apă de ten. Mă rog, o apă micelară pentru ten. Demachează, curăță și purifică. Este un produs foarte bun, eu sunt foarte încântată. Nu aș ști ce să vă spun prea mult despre apa aceasta micelară, atâta tot că este perfectă pentru tenul meu și mă ajută destul de tare atunci când vreau să mă demachez și nu am sesizat niciun miros, ca să vă spun așa, ceea ce nu, mă rog, și că avea miros și că nu avea pe mine, mă deranja. Le folosesc cu aceste dischete demachiante, iar suportul este de la Oriflame. Da... foarte drăguț suportul acesta, de când am vrut să mi-l comand și nu m-am mai lovit deloc de el în catalog, până acum o campanie sau două, și pentru că vreau să vă arăt că apa micelară este bună. Ținând cont că m-am șters pe mână, da, o să mă șterg acum, adică m-am șters pe mână mai devreme de fond de ten, o să ne mă șterg acum și de aceste rujuri care se presupune că sunt foarte rezistente și să vedem. Deci... facem încercarea, minune! Da, s-a luat. Mă rog, a trebuit să insist ceva și ghiciți cu ce a trebuit să insist ca să se ia. Cu ăsta, de pe eBay, de 2 euro. Ăsta, mug, shot. Da, bravo! Deci, per total, eu sunt plăcut impresionată de această apă micelară. Chiar am vrut să o încerc aici cu voi. Pentru că era momentul cel mai potrivit ca să vedeți că, într-adevăr, își face treaba foarte bine. Sunt foarte mulțumită. Cred că ați văzut-o voi, dacă nu mă înșel, și în clipul meu
trecut, acela cu vlogul de vacanță la Sinaia, chiar atunci am cumpărat-o. Am intrat într-un supermarket la Sinaia și am luat-o și chiar am folosit-o și mi-a plăcut destul de mult. Prietenele mele mi-au recomandat-o deja de ceva timp, dar am zis, nu, lasă că eu am demachiantul meu de la Novești, de la Oriflame sau șervețele demachiante sau mă rog să pun sau lasă că am eu ce am eu acasă și nu e nevoie să-mi iau, dar uite că m-am încântat și am luat-o. Și bine am făcut. Continuăm cu îngrijirea pielii și vă prezint acest gel de duș minunat de la Palmolive. Deci cred că gelul ăsta de duș este preferatul meu deja de câțiva ani. Și când mi l-am cumpărat eu din supermarket, mi-am luat și varianta cu ulei de argan, care este senzațională și îmi place foarte mult și chiar vreau să merg zilele acestea să mi-o cumpăr din nou. Momentan am rămas decât cu acesta și nu că mă plâng, chiar îmi place și sunt foarte mulțumită. Miroase superb, miros persistă, este hidratant, pielea rămâne fină, catifelată, parfumată, minunată. Deci este un gel de duș extraordinar și îmi place foarte mult. Deci gelurile de duș de la Palmolive sunt preferatele mele și abia aștept să mi-l cumpăr și pe acela cu ulei de argan și să știți, chiar îmi pare rău că s-a terminat. Acesta este cu orhidee și cu lapte, mă rog, hrănitor sau ce mai spun ei aici. Da, deci chiar o să merg să-mi cumpăr zilele acestea și pe cel cu ulei de argan. Altfel nu am ce să vă mai spun. Prin simplu fapt că am menționat că este minunat, cred că este... Și în sfârșit, iată că trecem și la accesorii. De când aștept să vorbesc despre accesoriile astea, m-am întins destul de tare cu clipul ăsta și am vorbit mai mult despre produse de îngrijire decât am vorbit, mă rog, despre ce intenționam eu să vorbesc mai mult. Și am să vă arăt 3 perechi de cercei. Știți că v-am spus că îmi place să fac cumpărături de pe eBay, drept dovadă și luciul acela pe care mi l-am luat și multe alte produse și plănuiam să fac un haul cu produse de pe eBay, dar nu l-am mai filmat. Și mi-am plasat o altă comandă și aștept să vină restul produselor și le cumulez cu celelalte pe care le-am luat eu în trecut și o să fac un haul. Ca să vedeți. Cercei sunt aceștia. Burgundii, știți că mie îmi place destul de mult să port cercei în nuanța aceasta. Sunt eleganți, sunt foarte frumoși. Am și pe negru. Îmi doream destul de tare cercei cu ciucuri. Știu că sunt la mare căutare, sunt foarte purtați. Absolut... La mai multe outfit-uri am văzut că sunt, să zicem, atașați și vin destul de bine. Așa. Mi-aș plăcut să-mi comand și alte nuanțe, însă vânzătorul respectiv nu mai avea disponibile și alte nuanțe și nu am vrut să plasez comanda la altcineva, pentru că vreau și eu să-mi vină toate perechile de cercei în același pachet. Și atunci m-am conformat doar cu 2 perechi. Chiar sunt foarte frumoși. Așa, și mai am o pereche de cercei pe care am luat-o de la Mary Melo, nu știu dacă este din... Posibil să fie din colecția de vară, însă nu contează, pentru că oricum sunt în aceste nuanțe de burgundi și de piersică, roz piersică. Sunt mari, deși nu sunt foarte, foarte mari. Pentru mine, ca să zic așa, am și cercei mai lungi și mai mari ca și dimensiune decât aceștia. Pentru multe persoane s-ar putea să fie ceva mai mari. Vin destul de bine pentru că oricum sunt acoperiți de păr, deci să nu vă gândiți că o să vă vin așa în față și o să vă incomodeze, nu? Da. Legat de cercei anteriori, cred că mai mult de 2-3 dolari nu sunt, iar aceștia tot cam așa, pentru că oricum au fost la reducere. Și acum să trecem la îmbrăcăminte și mai am să vă arăt 2 genți. Și pentru că cred că ați văzut voi pe profilul meu de Instagram că îmi place foarte tare să port vestuțe, și astfel de, nu știu cum să le zic, jachete sau cum să le zic. Așa, pe asta o am de la Stradivarius și este preferata mea și a fost foarte purtată și îmi place destul de tare. În rozul acesta prăfuit mai au disponibile 2 nuanțe, gri și bej, cred. Dar mie mi-a plăcut foarte tare aceasta, este foarte călduroasă. Pe interior nu are bănuță, are o simplă căptușeală. Are 3, cum să le zic eu la ăștia? Agățătoare, mă rog, sistem de închidere. Mi-a căzut cutia de la vopsea, nu vă speriați. Le-am aici puse pe toate pe canapea. Așa, da, dar eu nu o port închisă, că se vede destul de urât și nu-mi place. Și atunci îl țin închis decât în jos.
așa. Și e bine să trecem la ceea ce îmi place mie să port mai mult în sezonul rece și anume vestuțele din blană, din piele, din imitație de piele, din piele întoarsă, din material din acela pufos cocolino. Da, deci îmi plac foarte mult vestuțele și sunt foarte versatile și pot fi purtate, să zicem, la mai multe outfituri și la mai multe stiluri. Și nu știu cum să mă așez astfel încât să puteți să vedeți vestuțele. Mă rog, sunt acestea. Aceasta este prima și este preferata mea dintre toate. Asta pentru că nuanța este absolut superbă și v-am spus că îmi place foarte tare acest burgundii. La interior nu are bănuță, are o căptușeală ca din fâș. Vine foarte bine pe lângă corp. Nu este lungă. Este potrivită ca și dimensiune. Are o închizătoare aici sus. Evident că eu mă oprind, o las pur și simplu să vină pe lângă corp. Este foarte frumoasă, îmi place foarte tare. Următoarea, lasă că nu știu unde s-o pun și aici. Următoarea este aceasta, din piele. Așa, aceasta, spre deosebire de cealaltă, are un cordon, mă rog, da, ca un cordon, tot din piele și cu fermoar. La interior are o căptușeală, pe spate este din piele. Este foarte rezistentă, să știți că am de vreo 2 ani și ceva vestuța aceasta. Cu blăniță, în două nuanțe. Vine foarte bine atunci când sunt îmbrăcată în negru. Și o port. Să știți că vine foarte, foarte frumos pe corp. Și cordonul acesta conturează destul de bine talia și asta îmi place foarte mult. Este chiar deosebită și dacă găsiți un model similar cu acesta, eu chiar vă recomand să o cumpărați pentru că este foarte versatilă și vine foarte bine la mai multe outfituri. Următoarea este de la... Eu cred că la un moment dat de la Atmosfer, ceva mi-a plăcut destul de mult și nu este din blăniță, este din acel material pufos, așa ca de pluș, ca de cocolino. La interior are o căptușeală. Tot așa, talia este conturată de un cordon. Nu cred că e piele, e vreo imitație ceva. Dar este foarte drăguță și vine foarte frumos. Plăcută la atingere. Cumpărat-o eu de la Sinaia. Când am fost în ianuarie, cred că anul trecut, mi-a plăcut destul de tare când am văzut-o la, știți voi, cred că se numesc tarabe, acelea care sunt pe margine, pe marginea drumului. Și îmi doream foarte tare una așa, mai ciobănească așa, și cu motivele acestea mai populare, cu reni, ca pentru iarnă, așa, pentru sezonul ăsta. Perfectă. Recunosc că nu merge cu orice, deci dacă aveți niște plovere, nuanțe mult mai aprinse sau, nu știu, vă dați seama că nu merge cu absolut orice. Eventual, puteți să încercați cu un plover, să zicem, alb, cu un plover bej, cu o cămașă, însă nu merge cu absolut orice, pentru că vine mult prea ciudat și mult prea, cum să vă spun, vă dați seama că e ceva mai... Nu este o veste elegantă. Așa, dar mie îmi place destul de tare și o pot cu mare drag. Sunt foarte încântată. Așa. Vestă fiind aceasta, de care sunt absolut încântată, a spune că îmi place la fel de tare cum îmi place aceea burgundii, este din piele întoarsă, pe interior este căptușită cu o blăniță, așa, vine conturată în talie cu o curelușă subțirică, așa, cu glugă și asta este un mare plus, cel puțin când este frig afară sau când plouă, foarte frumoasă, destul de rezistentă și pe aceasta cred că o am de vreo 2 ani cam așa, deci cred că da, cam de vreo 2 ani o am și pe aceasta și încă o port.
Eu chiar vă recomand, v-am spus, este foarte bine să aveți vestuțe, asta în eventualitatea în care v-ați plictisit să purtați jachete și deja nu vă mai reprezintă sau nu mai face parte din stilul vostru. Să știți că vestuțele sunt foarte potrivite și puteți să le purtați an la rând, deci sunt niște piese care le puteți integra în mai multe stiluri vestimentare. Am două gen să vă arăt. Aceasta de la Oriflame, care îmi place destul de mult, este movul acela burgundii, cum îmi place mie, și accesoriul atașat este chiar drăguț, ciucurele acesta. Chiar este un design foarte reușit și am rămas plăcut încântată. Eu v-am arătat geanta aceasta probabil într-un unboxing și cred că v-am arătat-o și în colecția de genți Oriflame, adică cu siguranță ați văzut-o acolo. Mie îmi place destul de mult. Mi se pare foarte, foarte reușită, un design foarte reușit. Într-adevăr, are două fermoare, atât pe parte și de alta, iar eu nu-mi pun absolut niciun lucru aici. Deci nu știu dacă să vă spun că are un mare avantaj aceste fermoare. Poate că ar trebui să încerc să mă reorientez și să nu pun produsele aici, ca să nu mai fiu sigură că s-ar putea să rămân fără ele, pentru că geanta se închide cu o capsă. Într-adevăr, în interior are un buzunărel mic în spate și două mici în față. Ea este foarte încăpătoare, însă nu știu dacă să vă spun că s-au gândit ei bine prea mult în ceea ce privește, să zicem, protecția lucrurilor pe care le ținem noi în geantă. Cu privire la mecanismul acesta, e un pic ciudățel. Eu aș prefera să fi fost un clasic fermoar pe mijloc ca lucrurile mele să fi fost în siguranță, însă nu mă deranjează absolut deloc. Mie îmi place destul de tare și sunt foarte încântată. Nu am avut o problemă până acum, dar da, să spunem că uneori stai cu grijă că pur și simplu e posibil ca această capsă să se desprindă. Nu am umplut-o până la refuz, deci nu. Dar eu aici în fermoarele acestea, în suporturile acestea două, eu nu mi-am pus nimic, cred că s-ar și vedea așa. Nici nu cred că s-ar mai păstra forma agenții dacă ar fi să îmi pun produsele aici. Altfel este o geantă absolut superbă, office așa, și mie îmi place destul de tare. Și cealaltă geantă pe care vreau să vă arăt este aceasta pe care am cumpărat-o tot de la munte, când mi-am cumpărat și vestuța aceea. Este o geantă cu formă. Atât la aceasta, cât și la cea de la Oriflame, îmi place că au aceste capse, mă rog, astfel încât geanta să stea pur și simplu exact așa cum o punem. Este lăcuită. Ce îmi place mai mult la această geantă este că începe cu auriu și în jos neagră. Este neagră. Deci pe măsură ce geanta își schimbă oarecum poziția, când pare aurie, când pare aproape neagră, asta îmi place destul de tare, cu pielea aceasta ca de șarpe, așa. Și accesoriul acesta. Are două capse, una aici, deci două suporturi, unul în față și unul în spate. Are un fermoar în spate, fermoar și pe mijloc, și clasicele buzunărele două în față și unul cu fermoar în spate. Este destul de încăpătoare, este una foarte elegantă. A venit și cu o breteluță pe care s-o pot atașa, atât aceasta cât și cea anterioară de la Oriflame, însă eu nu-i pun breteluță. Altfel îmi place destul de mult, este geanta mea preferată în acest moment. Dacă vreți să fac un clip cu ce se află în geanta mea, să-mi spuneți și eu am să-l filmez. Deci cred că am filmat la astfel de clipuri de wow! Așa, dar îmi place să le filmez, de ce să nu recunosc? Da, este geanta mea preferată și chiar o ador. Chiar are o formă absolut superbă și este foarte rezistentă. A fost clipul de astăzi, am vorbit ceva mai mult decât în mod normal. Chiar am filmat clipul acesta în două părți, pentru că mi s-a oprit camera, pentru că am rămas fără baterie, pentru că nu a filmat, eu credeam că filmează și n-a filmat. Încă durează puțin până mă obișnuiesc, pentru că mi-am conectat camera la laptop, astfel încât să mă pot vedea aici, în partea stângă. Și cred că durează până când mă învăț și eu cu procedura aceasta. Și trebuie să fiu tot timpul atentă la cameră ca să văd dacă acolo lângă butonașul ăla roșu de la laptop încă se strâng minute, astfel încât să știu dacă filmez sau nu filmez, pentru că și mai devreme credeam că filmez și n-am filmat.
Mie îmi place destul de tare să împărtășesc cu voi lucrurile care îmi plac, ce mi-am mai cumpărat, ce ai făcut în ultima perioadă, pe unde m-am mai plimbat. Deci o fac din plăcere și pe mine mă încântă destul de tare asta. Eu vă doresc să vă bucurați de o lună minunată, să primiți tot ceea ce vă doriți voi. Multă fericire și multă sănătate și să vină moșul la voi cu multe cadouri. Și în anul ce, bineînțeles, urmează să se întâmple lucruri minunate și frumoase pentru voi, care să vă împlinească și să vă facă fericiți, pentru că, da, într-adevăr, a fost un an mai greu, cu foarte multe schimbări. Și da, poate că faptul că a trecut atât de repede are înseamnă și asta ceva. Vă mulțumesc încă o dată că ați rămas cu mine până la finalul acestui clip și ne revedem data viitoare. Să aveți parte de o mini-vacanță absolut minunată!